toată lumea, sunt Edi de Ben și astăzi facem o promovare lui Anarchy Cristian Cristi. Are și el 11 abonați și 33 de videoclipuri. Nu are descriere. Face Minecraft, Sliderio, Oceanis Home, Iceland Minecraft, Finger Roulette, vloguri, promovări. Mi-a făcut și mie promovare. Răspunde la întrebări, simulatoare, mitosis, ce mai face? Da, vlog am zis, intro-uri. M-a făcut și pentru că de joacă. Acum îl cheamă pentru el. Face tot fel de vloguri cu tot fel de youtuberi, cum ar fi Către Joacă, Doru Gaming. A făcut intro-uri de toate. Am zis, promovările sunt gratuite, dar dacă vreți, nu e obligatoriu. Are și a făcut chiar acum 12 abonați? What? Deci aici scrie 11 și aici sunt 12. Asta e cel mai ciudat bug. Hai că m-am abonat și eu la zic că nu se rău. Sau nu? Nu. Hai că m-am abonat, zic că nu se rău. Nu mai postat de acum o săptămână. A făcut și el aici. Se descurcă. Bine, cam atât a fost videoclipul, promovarea mai exact. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și subscribe. Pa, pa!